meciul că nu ești antrenor și pune mâna și ajută-mă la curățenie. Bine, dragă. Mai cu suflet, Costele, mai cu suflet. Dorești să îți strălucească locuința? Apelează la profesioniști. Knock Clean îți face super curat. www.knockclean.ro. Servicii profesionale de curățenie pe care nu le-ați avut vreodată. Răspundem oricărei provocări. Detalii pe www.knockclean.ro. Mai mulți norocoși au scăpat de grija curățeniei de Paște. Operațiunea Magică, concurs care a avut loc la Magic FM, le-a oferit în dar câștigătorilor câte o zi de curățenie generală. Astăzi, o ascultătoare fidelă din București s-a trezit la ușă cu Cristi Hrubaru, care a pus serios umărul la treabă alături de o echipă de profesioniști între ale curățenii. Domnișoara care nu mai trebuie să-și petreacă după amiezile derăticând prin casă este Alexandra. Ea a câștigat la Magic FM o echipă care să-i facă curățenie generală cu ocazia sărbătorilor de Paște. Nu mă așteptam și m-a sunat Ioana, din câte mi-amintesc, și mi-a zis că am câștigat, că o să intrăm în direct să ascultăm melodia și dacă știu răspunsul, am câștigat o zi de curățenie. Așa că bucuria a fost mare, mai ales că Alexandra ne-a mărturisit că singură n-ar fi scos-o la capăt. I-ar fi trebuit cel puțin o săptămână sau ajutorul mamei. Pentru o echipă de specialiști a fost floare la ureche. Cam cât crezi că o să vă ia astăzi curățenia? Cât timp? Doar aici? Păi, mai avem 3 ore maxim. Și pentru că vorbim de ajutoare, cel mai harnic personaj la șters praful ne-a făcut și el o mărturisire. Când o să vadă nevastă mea că pe la alții fac și la mine acasă, nici măcar nu trece prin cap să mut dintr-un loc în altul aspiratorul, o să am mari probleme. Cu toate acestea, DJ-ul de la Magic FM le-a promis ascultătorilor că după operațiunea magică vor urma multe alte concursuri și că va fi primul care va face curățenie sau orice va fi nevoie în casa câștigătorilor.